Bună, dragilor! Numele meu este Ana și vreau să vă ajut să înțelegeți mai bine matematica. Am să încep cu matematica de clasa 1, lecția 1. Numerele naturale de la 1 până la 10. În matematică folosim cifre, iar acestea sunt 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 9. Iar cu ajutorul cifrelor se formează numerele naturale. Numerele naturale pot fi formate dintr-o cifră, cum este 1, din două cifre, cum este 10, sau mai multe cifre, cum sunt 100, 1000 sau 10.000. Numerele naturale mai pot fi ordonate crescător, de la cel mai mic la cel mai mare, sau ordonate descrescător, de la cel mai mare la cel mai mic. Numerele naturale ordonate crescător, de la cel mai mic la cel mai mare, sunt 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. 0 este mai mic ca 1, 1 mai mic ca 2, 2 mai mic ca 3, 3 mai mic ca 4, 4 mai mic ca 5, 5 mai mic ca 6, 6 mai mic ca 7, 7 mai mic ca 8, 8 mai mic ca 9 și 9 mai mic ca 10. Numerele naturale ordonate descrescător, de la cel mai mare la cel mai mic, sunt 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și 0. 10 este mai mare ca 9, 9 este mai mare ca 8, 8 este mai mare ca 7, 7 este mai mare ca 6, 6 este mai mare ca 5, 5 este mai mare ca 4, 4 este mai mare ca 3, 3 este mai mare ca 2, 2 este mai mare ca 1 și 1 este mai mare ca 0. Iar acum vom rezolva două probleme pentru a exersa noțiunile învățate astăzi. Prima problemă: Maria are 5 ani, iar Ana are 6 ani. Care fată este mai mică? Datele problemei sunt: Maria are 5 ani, iar Ana are 6 ani. Iar noi am învățat că 5 este mai mic ca 6. Rezolvarea problemei fiind: fata mai mică este Maria, deoarece ea are 5 ani. A doua problemă: Alin are 8 ani, iar Dan are 7 ani. Care băiat este mai mare? Datele problemei sunt: Alin are 8 ani, iar Dan are 7 ani. Iar noi am învățat că 8 este mai mare ca 7. Rezolvarea problemei fiind: băiatul mai mare este Alin, deoarece el are 8 ani. Atât pentru astăzi, iar ca temă, nu scăpăm de temă, de revăzut lecția de cel puțin 3 ori. Pe data viitoare!